Ne aflăm în perioada postului Crăciunului, o perioadă în care suntem îndemnați să ne pregătim pentru marea întâlnire cu Hristos care coboară din slava cerească și se sălășluiește printre noi oamenii pentru ca noi, pământenii, să ajungem la slava cerească. Dumnezeu se face om pentru ca omul să se îndumnezeiască, dar pentru a ajunge la îndumnezeire este nevoie și de puțin efort din partea noastră. Iar acest efort ne este cerut de obicei și în preajma marilor sărbători creștine. Iată de ce către aceste sărbători noi ne pregătim prin post, prin rugăciune, printr-o perioadă deosebită de pregătire. O asemenea perioadă o reprezintă și postul Crăciunului, despre care intenționăm să vorbim în continuare împreună cu invitatul emisiunii noastre. Părinții, ne aflăm în această perioadă a postului Crăciunului, care are menirea să ne pregătească de întâlnirea cu Marea Sărbătoare a Nașterii Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Ce trebuie să știm despre această perioadă și mai ales ce trebuie să învățăm din ea? Probabil că fiecare post vine cu mesajul său, iar postul Nașterii Mântuitorului evident că ne pregătește de a întâmpina destoinic și de a ne bucura de marele eveniment a venirii lui Dumnezeu pe pământ, pentru a se împlini cuvintele Sfinților Părinți, că Dumnezeu s-a făcut om pentru ca omul să poată să ajungă la bunul Dumnezeu. Iată că cei care vin după Hristos încoace sunt ferm convinși că Hristos este om și Dumnezeu adevărat, este Mântuitorul sau Salvatorul sufletelor noastre, iar cei care se pregătesc minuțios prin post și rugăciune realizează nimic altceva decât nașterea și renașterea acestuia în inimile noastre în fiecare an bisericesc, în fiecare post, prin aceste 40 de trepte, deci zile de nevoință și înfrânare, pentru că postul tocmai are acest sens de a ne înfrâna trupește pentru a ne face să fim mai puternici și de a crește duhovnicește. Față de alte posturi care ne pregătesc de anumite evenimente, cum ar fi, de exemplu, postul adormirii Maicii Domnului și la finele căruia este adormirea Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, iată că postul Crăciunului ne pregătește pentru întâlnirea, așa cum spuneam, cu Hristos care se naște. Deci este, într-un fel, o sărbătoare a bucuriei, sărbătoare care se apropie. Și către această sărbătoare trebuie să ne apropiem prin jertfa postului. Înseamnă aceasta că, în general, în viață și în viața duhovnicească în special, este nevoie de cel puțin o mică jertfă pentru a ajunge la o bucurie duhovnicească. Probabil că toate lucrurile care se înfăptuiesc în biserică și tot efortul lăuntric trebuie să fie determinată de acest caracter al jertfei izvorâte din adâncul inimii noastre, deci o jertfă din dragoste, binevolă și conștientă, înțelegând că ceea ce facem, nu facem pentru nimeni altul decât în primul rând pentru noi, pentru salvarea și îmbunătățirea sufletelor noastre. Probabil că fiecare post este o adevărată primăvară pentru sufletul nostru, pentru că pune multă nădejde să încolțească ceva bun. Încercăm prin post să omorâm omul vechi și să îl înnoim pe altul nou, mai bun, mai optimist, mai luminat și cu mai multă râvnă pentru cele sfinte și dumnezeiești. Punem multă nădejde că și acest post își va aduce roadele cuvenite, mult dorite pentru fiecare dintre noi. Probabil că acest post este și un bun îndemn de a reveni la ceea ce pierde omul adesea. Pentru că în viața aceasta multe le dobândim și spre regret multe le pierdem. Pierdem în primul rând sinceritatea noastră, nevinovăția noastră și probabil că aici este referința cuvintelor că fiți asemenea copiilor.
în sens la starea lăuntrică, la iertare, la nestăruirea în păcate. Și în același timp nădăjduim prin post să devenim niște bătrâni înțelepți, prin cugetele noastre, prin acțiunile noastre, care ar fi gândite, care ar fi fără de greșeală și ar fi în Duhul și bineplăcutul lui Dumnezeu. Cunoaștem că postul Crăciunului este mai puțin strict decât alte posturi și în sensul acesta foarte mulți telespectatori ne întreabă ce este voie de făcut în acest post, mai ales ce este voie de mâncat. Și aceeași întrebare vreau să vă adresez Sfinției voastre. Probabil că ușurința oricărui post poate fi doar alimentară. Ori dacă postești cu adevărat, postește tot. Postește și gura ta, și gândurile tale, și faptele tale. Prin aceasta, mulți înțelegând greșit că, uite, postul pune restricții, iar perioada de după post dă frâu liber altor acțiuni. Probabil că viața unui creștin destonic este un post continuu. Atunci când înțelegi că postul este renunțarea la cele lumești de dragul celor sufletești și respectiv dumnezeiești. E bine să avem acest frâu în viață și să putem spune nu pornirilor noastre păcătoase și să spunem da lucrării virtuților din inima noastră sădite prin taina botezului și în special prin taina mirungirii. În același timp, nu putem să punem pe toți pe același cântar, pentru că fiecare își are postirea sa. Fiecare vârstă e cu postirea sa și fiecare vârstă și perioada pe care o traversăm noi își are duritatea și evident că posibilitatea de a posti. Astfel, un post îl au copiii, altul au femeile însărcinate, alții care au muncă grea și alta bolnavi și bătrânii neputincioși. Astfel, biserica vine cu această îngăduială pe care o numește dispensă sau dezlegare și acest lucru nu se face samovolnic, pentru că s-ar face un haos adevărat, ori biserica recomandă ca duhovnicul împreună cu credinciosul să stabilească duritatea postirii, deși acest post de dreptul este mai ușor, după cum ați menționat, pentru că vine cu dezlegări firești pentru toți, în special în zile de sâmbătă și duminică, dezlegându-se la vinul de lemn și pește. Ori acest lucru se întâmplă până pe data de 2 ianuarie, de când intrăm într-o perioadă mai strictă de postire și perioada de ajunare este mai deplină, este în ajunul praznicului, în data de 6 ianuarie. Totodată dezlegare la aceste produse se fac și parcursul săptămânii când sunt incluși în calendar sfinți mai importanți, cu excepție zilelor de miercuri și vineri. Astfel, biserica ține cont și de trupul acesta care cere și el o întreținere și o alimentare, ori problema rezidă în altceva, că noi căutăm tot felul de dezlegări, tot felul de scutiri și ne bucurăm atunci când biserica dezleagă și ne întristăm atunci când biserica înăsprește postul. Să acceptăm postul cu toate componentele, pentru că toate acestea sunt spre zidirea noastră, spre lecuirea noastră. Asemenea, un medicament care poate nu este atât de bun la gust, dar evident că și are efectul mult așteptat pentru vindecare. Așa este și cu medicamentul și vitaminele pe care ne le oferă nouă biserica, înțelegând postul numai și numai ca un mijloc, pentru că unii văd postul drept scop în sine, nici de cum. Postul, de rând cu multe alte câte ne oferă biserica, rămâne a fi un mijloc să îmbunătățim lăuntricul nostru și să pregătim pentru Sfintele Taine și pentru ceea ce se numește mântuirea
lui acolo în veci, pentru că așa este sufletul nemuritor și aici, în acest răgaz, în acest răstimp pământesc, îl pregătim pentru viața veșnică și de-a Domnul a tuturor creștinilor și nevoitorilor să fie spre veșnică fericire și desfătare. Perioada postului Crăciunului coincide cu unele sărbători laice și în fiecare an apare aceeași întrebare. Desigur că pentru omul care și-a propus să țină postul de la început până la sfârșit, să întâmpine astfel sărbătoarea nașterii, nu există o asemenea întrebare și totuși, cum trebuie să îmbinăm, sau mai exact, cum putem trece postul Crăciunului trecând peste aceste sărbători laice? Odată cu sosirea sărbătorilor de iarnă, e mare forfătă în societate. O societate care, pe de o parte, este creștină și pe de altă parte se declară și se comportă foarte laic în ale sale. Nu trebuie să se bată cap în cap sărbătorile care au diferite origini. Una sunt sărbătorile civile, altele sunt sărbătorile creștine. Spre regret, în perioada postului, în toiul acestuia, suntem zădărniciți cu tot felul de manifestări în colective, tot felul de pregătiri corporative și sărbători care zădărnicesc undeva liniștea și bunul mers al postului. Probabil că avem moștenirea pe care o avem și perioada sovietică și-a spus în acest sens cuvântul său, astfel încât în conștiința a noastră, a celor care am trecut prin aceste decenii deloc fertile pentru sufletul nostru, ele sunt firești și înrădăcinate și omul nu își poate închipui cum poate fi viața fără de revelion, cum poate fi fără de moș și zâini, cum poate fi fără de daruri și așa mai departe. Chiar dacă unele dintre ele mai poartă undeva ascuns caracterul creștin și mulți pretind că bradul și multe alte elemente de pregătire sunt elemente creștine, acestea am putea spune că mai mult au fost acceptate și astăzi biserica nu face nimic altceva decât încearcă să mai încreștineze sau să dea o tentă creștină acelor practici care sunt prea înrădăcinate în conștiința noastră. Astfel, dacă vine Revelionul și toată lumea se gândește la distracții și sărbări, biserica în ultimii ani nu face nimic altceva decât încearcă să-i adune măcar pe puțin câți au această râvnă la o rugăciune comună de noapte. Deci să nu fie distracții, dar să fie rugăciune și adevărată sărbare lăuntrică. Deci, cred că vom depăși această stare de lucruri și aceste impasuri și lumea devine tot mai conștientă că dacă o sărbătoare, cât de mult ar fi ea reclamată, cât de mult ar încerca cineva să câștige un ban pe seama anumitor sărbători, orice sărbătoare, dacă nu are un substrat, un temei solid, ea își pierde din intensitate cu vremea. Așa sperăm noi că aceste sărbători sau reminiscențe din perioada de răstriște, ele vor dobândi alte forme, alte nuanțe și, de ce nu, poate vor fi reîncreștinate și rebotezate altfel. Astfel pune multă nădejde că oamenii vor da dovadă de trezvie și cu mintea trează vor alege semința bună de toate celelalte elemente care sunt în plus și chiar adesea pot fi dăunătoare. În acest sens, să îndemnăm pe credincioși să procedeze nu altfel decât cum învață Sfânta Biserică, pentru că Biserica este păstrătoarea, moștenitoare și cea care povățuiește, ghidează cum ar trebui totuși să mergem corect. Iar dacă ești în sânul bisericii,
Dacă trăiești sărbătorile creștine, evident că vei avea înțelepciunea cuvenită să poți să parcurgi destoinic și toate manifestările corporative și revelionul care este prea înrădăcinat în conștiința omului de astăzi. Menită să ne pregătească către frumoasa sărbătoare când cu toții împreună, stând la masa sărbătorească, îl vom avea în capul ei pe Hristos, cel venit în lume pentru a îndumnezei omenirea. Iată că perioada postului Crăciunului este una de aleasă bucurie sufletească. Bucurie pe care vă dorim și domnilor voastre. Vă dorim să vă însoțească cu mult dincolo de postul care se va sfârși odată cu nașterea Domnului nostru Iisus Hristos.